Bună! Niculina sunt și vă urez bun venit pe canalul meu. Dat fiind faptul că încă noi trebuie să ne protejăm nasul și gura cu măști și deoarece ele nu se mai găsesc în farmacii și noi trebuie să ne confecționăm și din alte materiale, nu numai cele sterile farmaceutice, am zis să vin cu o idee de o astfel de mască croșetată din bumbac. Deci am aici un model, zic eu, foarte practic și foarte comod. Deci partea de bărbie, partea de nas. Acum dumneavoastră vă alegeți care e partea de sus, care e partea de jos. Am pus aici, am prins niște sfori pentru a pune și restul de straturi, depinde cum doriți, încă 1, 2 sau 3 straturi. Deci, uitați aici o bucată din bumbac, deci un al doilea strat din bumbac, pentru că, după părerea mea și multe persoane, adică, cum să vă spun, și alte persoane folosesc bumbacul și am înțeles că este totuși protector cât de cât. În afară de cele din farmacii. Deci cât de cât ne protejează materialul de bumbac. Deci putem pune aici 1-2 straturi în funcție de cum aveți preferință, cum doriți și cum vă este comod. Da? Mai puteți spune, eu am aici un șervețel umed, din acela de bebeluș, puteți pune și un șervețel umed. Deci, practic, puteți să puneți câte straturi doriți. Pentru această mască, dacă folosiți șervețel umed din partea aceasta, ați folosit odată, îl aruncați. Restul îl puteți folosi sau bucățica de bumbac la fel. Dacă dispuneți de un material mult mai mare de bumbac, îl puteți arunca. Mai avem nevoie de un elastic mai îngust sau mai subțire, depinde cum aveți la îndemână. Eu am un elastic așa, este ușor de întins. Aici am pus, ați văzut de la elastic șuvițele acelea. Într-un singur fir mi s-a părut mult prea sensibil și am pus 3 fire. Puteți să procedați și cum am procedat la această mască, nicio problemă. Pun elastic în partea de prinde peste urechi, deoarece mi se pare foarte incomod șnurul făcut din ochiuri de lanț, din același material, foarte incomod și greu de pus, trebuie prins după urechi. Bun, croșeta pe care am folosit-o este o croșetă numărul 2,5 din aceea cu mâneri de plastic. Deci specific marca de croșetă, deoarece știți că nu corespund ca și mărimile de la vârf între ele, în funcție de mărci. Firul pe care l-am folosit, bineînțeles, un fir de bumbac, numai puțin, deci am așa, pe măsoare, este un bumbac undeva de la Curtea de Argeș, un bumbac bun, răsucit firul, și ușor de lucrat cu el. Deci l-am pus în 2, deoarece firul într-unul singur este mai subțire și în 2 mi dă un fel de cam 1,5 mm pe fir, pus în 2. Firul este mai subțire într-unul singur și nu mi-am permis într-un singur fir, deoarece trebuia să migulim foarte mult. Bun, haideți să începem. Începem cu nodul. Și croșetăm, după nod, facem 12 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. După care croșetăm 2 rânduri cu piciorușe scurte și ne prindem prima dată de jeteul din partea de sus, de aici, da? Deci partea de jos sub croșete rămân 2 și deasupra 1 singur. 1, 2, 3,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 piciorușe scurte, după care ochi de lanț și ne întoarcem același număr de piciorușe scurte al doilea rând. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 și ultimul piciorul scurt al 11-lea. Bun, am făcut marginea de 2 rânduri cu piciorușe scurte. De acum încolo o să începem să creștem. Eu am crescut în laterale, nu am crescut pe centru, am crescut în laterale. Mi-am lăsat 5 rânduri de margine, practic, cam așa spunem, 5 rânduri dreapta, 5 rânduri stânga, după care am adăugat, am înmulțit ochiurile. Cum am înmulțit ochiurile? Nu am înmulțit, deci am plecat pe un singur rând în ambele părți, nu. Pe un rând am înmulțit pe o parte, după aceea am întors lucrul și am înmulțit din nou. Deci se mulțește și se scade la fiecare rând, dar numai pe o parte. Facem în felul următor, ochi de lanț și mergem. Deci avem 5 rânduri de margine, 5 ochiuri, pardon, 5 piciorușe scurte, 1, 2, 3, 4, 5. 5 piciorușe scurte, partea de margine. În ochiul numărul 6 croșetăm 2 piciorușe scurte. Dat fiind faptul acum că suntem la început și avem 11 ochiuri, aici o să avem 5 piciorușe scurte de făcut. 1, 2, 3, 4, 5. Rândul următor o să avem mai multe. Ochi de lanț și întoarcem. 5 ochiuri de margine, 5 ochiuri de margine. Deci numai când mergem înmulțim. 1, 2, 3, 4, 5 piciorușe scurte și între al 6-lea ochi croșetăm încă 2 piciorușe scurte. Și aici trebuie să avem cu un ochi mai mult. Deci 1, 2, 3. Așa se întâmplă când avem mai multe fire, nu unul singur. 4, 5, 6. Și pe măsură ce o să înaintăm în rânduri, o să crească și numărul de ochiuri care mergem spre finalul rândului. Ochi de lanț, întoarcem lucru și continuăm. 5 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5 și în al 6-lea, deci este regulă. Croșetăm la începutul rândului 5 piciorușe scurte, în ochiul numărul 6 croșetăm 2 piciorușe scurte. Restul până la finalul rândului câte un singur picioruș scurt. 2 piciorușe scurte în același ochi, după care câte un picioruș scurt în fiecare ochi. 1, 2, 3, da, 3, 4, 5, 6, 7. Ultimul ochi am o croșetă puțin cam poantă în vârf. Ochi de lanț, întoarcem. Aceeași poveste. 1, 2 piciorușe scurte, 3, 4, 5 piciorușe scurte și în
al 6-lea croșetăm în ochiul numărul 6, croșetăm câte 2 piciorușe scurte. Deci, în modul acesta înmulțim la fiecare rând, decât că l-a dus, nu și l-a întors. Continuăm fiecare ochi, câte un picioruș scurt. Deci, câte unul singur în fiecare ochi. Și în ultimul picioruș scurt. Ochi de lanț, întoarcem lucrul la fel. Deci începem de la prima gaură, primul ochi de lanț, primul ochi, da? Primul ochi, primul picioruș. 1, 2, 3, 4, 5. În al 6-lea câte 2 piciorușe scurte. Eu zic că este foarte simplu și continuăm câte un singur picioruș. Părerea mea și cred că este îndreptățită că pentru astfel de măști să folosim de regulă bumbac. Pentru că este puțin mai protector și da, și protejează puțin mai bine, zic eu, și bumbacul este bumbac întotdeauna. Deci este un material foarte folosit și în spitale, la lenjerii, în multe. Are multe funcții și se poate steriliza ușor. Ochi de lanț, din nou 5 piciorușe scurte, 2, 3, 4, 5. În al 6-lea croșetăm 2 piciorușe scurte, 1, 2. Continuăm câte un picioruș scurt în fiecare ochi. Deci în fiecare spațiu câte un singur picioruș scurt. Și în ultimul ochi de lanț întoarcem din nou. 1, 2, 3, 4, 5. În al 6-lea 2 piciorușe scurte. După aceea în fiecare câte un singur picioruș scurt. Am pus, puteam să-l pun și într-un singur fir, dar este mai subțire și era mai mult de croșetat la el. În 2 fire, chiar dacă nu este foarte gros. Întoarcem, începând cu primul ochi. Deci în primul ochi, piciorul scurt, 1, 2, 3, 4, 5, în al 6-lea ochi, în al 5-lea și în al 6-lea ochi 2 piciorușe scurte. Deci nu este așa, într-un fir era foarte mult de lucru, deci mi se pare mult prea subțire. În 2 fire nu e foarte gros, e undeva la 1 mm și puțin. Haideți să măsurăm și pe lungime, să vedeți cât îmi iese. Ca și lungime, are undeva la 19 cm. Și ca și lățime aici, deci în partea maximă, în partea din centru, cam 12 cm și jumătate. Ca și grosime, nu știu, deci pe firul acesta și pe croșeta de 2,5 avem, cât să avem? Vreo 2 mm și jumătate avem grosime, aproape 3. Aproape 3 mm. Deci nu mi se pare a fi ceva incomod. Un fir mai gros bănuiesc că ar fi incomod, mai ales în perioada aceasta că este și puțin cam cald afară. Dacă ar fi mai rece, am avea nevoie de un fir mai gros. Dar acum avem nevoie de un fir mai subțire. Continuăm cu piciorușele scurte
individuale în fiecare ochi. Nu văd ceva foarte greu de croșetat. Deci acum depinde cât de mare doriți să o faceți și cât de multe ochiuri doriți să puneți. 1, 2, 3, 4, 5, 2 piciorușe scurte și continuăm câte un picioruș scurt în fiecare ochi până la finalul rândului. Cred că ați prins ideea, se înmulțește numai când pornim cu rândul. După ce am pornit cu rândul și am făcut cele 5 piciorușe scurte, în al 6-lea ochi de pe rândul anterior, croșetăm 2 piciorușe scurte, după care continuarea o facem până la finalul rândului cu picioruș scurt în fiecare ochi, câte un singur picioruș scurt. Ochi de lanț, începând cu primul ochi, 1, 2, 3, 4, 5, 2 piciorușe scurte. Ia să vedem unde am ajuns. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Deci pentru măsura mea mai am nevoie de câteva ochiuri. O să am nevoie, în afară de cele 5 ochiuri, 5 piciorușe duble, deci partea de margine, uite, după cum observați, eu zic, nu știu cum se vede prin cameră, dar eu zic că deja se observă delimitarea marginii celor 5 ochiuri. Deci, după cum spuneam, după cele 5 ochiuri mai am nevoie și cele al 6-lea ochi unde creștem de încă 22. Deci mai avem de crescut. 1, 2, 3, 4, 5. Creștem 1, al doilea picioruș scurt, după care continuăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ochi de lanț, ne întoarcem. 1, 2, 3, 4, 5. Înmulțim 1, 2. După care mergem individual, fiecare picioruș scurt în ochiul lui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Deci aceste dimensiuni se așează foarte bine pe o circumferință a capului de la 50 până la 53, chiar aproximativ 54, în funcție de cât este nasul de mare. Dar totuși, fiind croșetat, vă dați seama că se așează pe față. Deci până undeva la 53 de centimetri circumferința capului se așează foarte bine. Dacă doriți pentru copii, deci oricum ar fi numere fără soț, număr impar se începe. Eu am început cu 11, al 12-lea ochi era cel de întors,
trebuie să aveți număr impar. Pentru copii, probabil undeva la 9 ochiuri. Ne întoarcem. Deci să avem 9 ochiuri cele de lucru și cu al 10-lea cel care e de întors. Pentru copilaș. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pardon, 1, 2, 3, 4, 5. Haideți să o luăm de la început. Am mers eu cu gândul la... Am greșit. Scuze. 1, 2, 3, 4, 5. În al 6-lea înmulțim. 2. După aceea 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. După cum vedeți, când mergem în partea aceasta, apar ochiurile înmulțite. Da? De aceea înmulțim la fiecare rând. Altfel trebuia să înmulțim pe un singur rând, iar pe rândul 2 să lucrăm normal. Pardon, ochi de lanț. Întoarcem. 1, 2, 3, 4, 5. În ochiul numărul 6 croșetăm 2 piciorușe scurte și continuăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, mai avem puțin, 1, deci ochiul de lanț, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pardon, 6. Deci în ochiul numărul 6 croșetăm 1, 2, 3, 4, 5, 2 piciorușe scurte. Ne mai fură peisajul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Mai avem puțin. La fiecare rând mai avem puțin. 1. Să ne scoatem mai mult fir. Deci, primul piciorul scurt. 2, 3, 4, 5. 2 piciorușe scurte. Și continuăm. Câte un piciorul scurt în fiecare ochi. Acum, dacă faceți pentru un copilaș, pentru un copil sau, nu știu, ceva cu, o persoană care are circumferința capului mai mică de 50-51, micșorați numărul de ochiuri pe care puneți la început. Deci undeva v-am zis la 9 ochiuri de lucru plus 1 de margine.
Iar ca și număr de ochiuri, acum măsurați cât aveți distanță până la aici, la nevoia de a crește. Probabil că o să aveți nevoie de... Deci eu o să am în total 22, 23, 24 și cu 5, 29 de ochiuri, probabil undeva la vreo 25, zic, în funcție de mărime. Ochi de lanț. Continuăm cu 1, 2, 3, 4, 5, două piciorușe scurte în același ochi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Mai avem un singur ochi. Ochi de lanț, ne întoarcem. 1, 2, 3, 4, 5, două piciorușe scurte în același ochi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Bun, hai să facem o schemă, da? Deci aici vine una din mărgini, după cum avem aici, și avem, după aceea vine masca. Eu o fac puțin, deci nu este foarte desenul foarte frumos, atât cât să înțelegem pe această schemă. Așa și așa, aici. Și avem aici, punem 12 ochiuri de lanț, din care lucrăm 11. După care o să ajungem aici unde creștem, în afară de cele 5 ochiuri, marginea de 5 ochiuri, o să avem în plus 18, deci am crescut 18 ochiuri. După care lucrăm 4 rânduri, deci aici sunt 4 rânduri. Și aici o să scădem până ajungem din nou la 11 ochiuri. Deci aici vine partea de scăzut. Ca să înțelegem, da? Deci am pus 11 ochiuri, 12 ochiuri, din care 11 lucrăm, 5 ochiuri de margine, am crescut 18. Acum, în funcție de cât de mare doriți să o faceți, puteți să o faceți mai micuță și creșteți mai puțin, sau mai mare și creșteți mai mult. În partea de centru am lucrat 4 rânduri. Restul scădem, o să vedeți cum scădem, pentru că e aproximativ cum am crescut, decât că o să sărim un ochi. Cam aceasta este schema pe care sper să înțelegeți după ea ceva. Sper să vă fie de folos. Haideți să continuăm cu lucruri. Deci am ajuns la cele 22 de ochiuri, da? Acum, trebuie să croșetez 4 rânduri normal.
în fiecare ochi, în fiecare ochi câte un picior scurt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Deci, primul rând l-am făcut, am făcut primul rând, mai avem încă 3. Și continuăm până facem cele 4 rânduri. Gata, am croșetat cele 4 rânduri, partea de aici din centru. Deci 4 rânduri dus întors ar fi 2 rânduri din acestea. 1, 2, 3, 4. 2 rânduri din acestea, după cum se observă. Acum, dacă doriți, puteți croșeta mai mult de 4 rânduri. Bun, deci, în cazul în care partea de aici, doriți să o faceți puțin mai mare, adică să stea puțin mai umflată, puteți să măriți numărul de rânduri. În loc de 4 rânduri, puteți face 5, 6, 7, în funcție de, deci partea de aici, în funcție de cât de largă în față, deci partea nas-gură, doriți să o faceți, indiferent de numărul de rânduri care am crescut noi. Acum, haideți să scădem. Cum scădem? Nu scădem clasic, croșetăm 2 piciorușe și după aceea sărim în ochi. Facem ochiul de lanț, ne întoarcem. 5 piciorușe duble, deci piciorușe scurte, pardon, partea de margine. 1, 2, 3, 4, 5. Lăsăm și aici modelul. După care, nu o să fac așa, după care așa, după care așa, fiindcă este urât. Observați? O să sărim simplu. Deci, în loc să croșetăm în ochiul numărul 6, în ochiul următor, adică numărul 7. Ia uitați care este diferența. Și după aceea continuăm cu piciorușe scurte până la finalul rândului. Are un aspect mai altfel dacă o croșetăm, scădem 2 ochiuri. Deci să scădem 2 ochiuri deodată. Mai bine sărim un ochi. Și are un aspect mai plăcut, cât de cât asemănător cu partea de aici unde am crescut. Nu vrem să existe o deosebire foarte mare între partea de creștere și partea unde scădem ca și lucru. Continuăm până la final și exact aceeași poveste ca și la creștere. 5 ochiuri, 5 piciorușe scurte de margine. Ochi de lanț, întoarcem. Și continuăm. 1, 2, 3, 4, 5 piciorușe scurte. Și unde avem al 6-lea ochi, îl sărim și croșetăm deci sărim 1 și în următorul. În al 7-lea croșetăm piciorul scurt. După care mergem câte un piciorul scurt în fiecare ochi până la capătul rândului.
Deci aceasta este metoda de a scădea în așa fel încât nici să nu aibă un aspect urât. Problema cu firele în două. Și după cum am spus, puteți să o faceți mai mare sau mai mică, mai lungă, mai scurtă, în funcție de cerințele dumneavoastră, de preferințele dumneavoastră, cum doriți dumneavoastră să o faceți. Ajungem la finalul rândului. Ultimul ochi de lanț, întoarcem lucrarea și din nou 1, 2, 3, 4, 5. Am croșetat 5 piciorușe scurte și după cum am început, continuăm. Nu croșetăm în ochiul numărul 6, ci în ochiul numărul 7, piciorul scurt. Deci în modul acesta scădem. După care continuăm. Deci practic sărim un ochi. După cele 5, după ce am croșetat 5 piciorușe scurte, ochiul numărul 6 îl sărim și croșetăm în ochiul numărul 7. În modul acesta scădem numărul de ochiuri până ajungem la cele 11 ochiuri, unde închem masca. Eu pe margine nu am făcut absolut nimic pentru că mi s-a părut a fi, deci neavând un aspect urât, am considerat că este o muncă în plus. Dacă doriți să vă faceți ceva ornament pe margini, nicio problemă. Am ajuns la ultimul ochi de lanț, întoarcem lucrul și din nou. În primul ochi, primul piciorul scurt, al doilea piciorul scurt, al treilea piciorul scurt, al patrulea piciorul scurt și al cincelea piciorul scurt. După care urmează ochiul 6 care nu lucrăm și ne mutăm în ochiul 7, picioruș scurt. Deci în modul acesta scădem. Deci în modul acesta scădem până ajungem aici la 11 ochiuri. Sărim un ochi. Sărim un ochi la fiecare. Deci numai la fel, deși scăderea, după cum ați observat, și scăderea se face la începutul rândului, când plecăm cu rândul, nu la final. Deci croșetăm în modul acesta până ajungem la cele 11 ochiuri. Bun. Sunt la ultimul rând de scăzământ. Și avem 1, 2, 3, 4, 5, sărim un ochi, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Am ajuns la cele 11 ochiuri ca aici la început și acum mai trebuie să mai facem două rânduri cu numărul de 11 ochiuri. Primul rând, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, după care urmează rândul 2, așa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Deci și al doilea rând. Exact ca aici la început, două rânduri cu numărul de 11 ochiuri. Mai facem un ochi de lanț.
tăiem. Bineînțeles că firul se ascunde în lucru. Acum fața lucrului vă alegeți, deci practic este o mască care nu are față și spate și vă alegeți dumneavoastră fața în funcție de preferințe. Da, o să punem așa. Să facem cele două fire care susține bucata de bumbac. Eu am pus-o din marginea de cele 5 ochiuri aici și am pus-o pe rândul 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, între rândul 7 și 8. Deci, pe un ac de tricotaje am pus la fel firul în două. O să fac aici un nod pentru a fi ușor și numărăm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Între rândul 7 și 8 la marginea de 5 ochiuri 1, 2, 3, 4, 5. Aici îmi prind firul și trag frumos, îl prind printre cele două fire. Avantajul când avem două fire, nu mai este nevoie să facem nodul. După care la fel în marginea de la 5 ochiuri unde am crescut, ne prindem din nou, cât mai în interiorul, deci mai pe dos, să nu iasă pe fața de la mască în evidență și avem grijă să nu fie nici foarte largă, dar nici foarte strânsă firul, să fie aproape fix. După care îl securizăm la ac. Și la fel procedăm și în partea cealaltă. Același lucru. După care partea de elastic, dacă doriți părțile de vin după ureche să le croșetați, nicio problemă, le puteți croșeta. Eu am pus elastic și am să pun și de data aceasta tot elastic pentru că este mai ușor de manevrat și se întinde. Firul croșetat rămâne fix. La fel procedăm și aici. 1, 2, 3. Întâi să ne facem nodul. Bun. Am făcut nodul. După care numărăm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Deci aici, între rândul 7, rândul 8, ne prindem de marginea. Deci marginea cea de 5 ochiuri, 5 piciorușe scurte. La fel, introducem acul printre fire unde am făcut nodul. Ne prindem pe aceeași direcție, căutăm să fim în linie, să avem o direcție cât mai corectă de marginea de cele 5 ochiuri. Deci aceeași repetăm operațiunea care am făcut-o la partea aceasta de fir. Puțin mai fix. Îl securizăm. După care ascundem firul. În lucru. Așa e frumos. Și am confecționat și partea unde punem stratul 1, 2, 3, câte straturi doriți dumneavoastră. Acum, eu am așa un elastic. O să-l tai în două pentru a face și măsurăm împreună cât am eu la elastic pentru a face retelele după urechi. Haideți să vedem.
Sper să fie suficient. Avem aici 25 de centimetri. Și o să mă prind cu ax și ață. Deci, mă prind cu ax și ață. Îl cos aici. Îl cos deoarece este mai sigur. Nu trebuie o cusătură foarte cât de cât să suporte presiunea care punem noi după ureche și celelalte. Deci nu ne trebuie pentru a prinde elaste cu un fir foarte gros sau puteți pune și din acela subțire rotund, fiecare după preferințe și idei, după cum știm. Și în partea cealaltă, marginea cealaltă. Ne mai și înțepăm nicio problemă. Se întâmplă. La fel procedăm și cu capul celălalt. Eu îl pun puțin oblic. Îl prindem foarte bine, să nu se desfacă. În funcție de cât de gros este firul. Gata. Așa arată o parte. Acum facem și cealaltă parte. Bun. Aceasta este masca pe care am croșetat-o împreună. Am prins și elasticele, și în dreapta și în stânga. Ne punem stratul 2, bumbacul. Dacă doriți să vă puneți firele mai de sus, dar totul este să fie puse egal, și lungime și înlățime, în mod egal. După cum vedeți, stratul 2, mai puneți și al treilea strat, nicio problemă. Bun. Eu vă mulțumesc pentru plăcerea care ați avut-o să lucrați alături de mine. Vă aștept și data viitoare la următorul tutorial. Vă mulțumesc pentru aprecierile lăsate și comenturile. Vă aștept să vă înscrieți pe grupul pe Facebook Niculina Handmade împreună cu fetele, pentru a vă posta acolo lucrările dumneavoastră, pentru a vă etala frumusețile și să ne revedem data viitoare cu bine. La revedere și spor la lucru!